Eu sunt Sebi și astăzi să vă arăt cum să vă instalați Brawl Stars cu hack. Schiacea sa has. Asta. Schiacea sa, dați pe al doilea, după aia dați pe ăsta alb. Stai, nu, scuze, nu pe aici. Ba da, pe aici. Dați accept. Uite, vi se încalcă. Dați aici. Dați pe ăsta. Acum vi se încarcă. Dați deschideți. Vi se încalcă. Dați pe Brawl Stars. Pe neapărat pin, oricum vi se apare. Dacă nu va merge, da, veți instala. Dacă nu va merge altcumva, adică veți face să meargă așa normal, fără hack. Și orice joc care îi pe ăsta, pe aplicația asta, puteți să fie cu hack. Uite, eu v-am arătat într-un minut cum puteți să faceți. Uite, imediat vi se încalcă. Stați, că asta nu îi tot. Stați un pic, că ceva. Nu știu. Haide, dați pe stop, dați pe telefon și după aia vă dă toți banii. Let's do this! Yes! Bullet Storm! Mai dați să aveți toate salpare. Let's go get him! Aveți full la putere, 50 de minutați, dar puteți să faceți profesia, puteți să faceți profesia, doar ca să fac așa. O să fac un clip, o să vă arăt și după o să vă trebuie să ai așa 10 sute de tufe. Gata, am făcut un film. Skip! Tot. What's this? Yes! See ya! Yeah! See ya! Yeah! Sneaky time! Puteți să jucați cu ei. Uitați, nu e nimic scumpa. Puteți să vă jucați cu prieteni decât dacă are, dacă are așa joc. Pe voi să-i diferime să relax, fără hătine. La revedere, dacă mai aveți episoade, să scrieți